Bună ziua, sunt Elclan și astăzi facem încă un chest opening. O să vă arăt, am magical chest. O să fie un chest opening super șmecher și da, sper să vă placă. Chest opening voi face eu cu magical chest și crown chest. Nu pot să vă arăt pe că da și nu știu, mi-e pare ceva să vă arăt acum. Uitați-vă ce chest opening. Mai ales că v-am promis că voi face chest opening de multe ori dacă nu l-am făcut. Uitați, dau aici. Uitați, ăsta era meciul. Ăsta de aici unde e punctulețul ăsta, am și aici. Avea Lava Hound, Graveyard. Și am putut. Mi-a pare asta, replay no longer available. Eu m-am uitat, dar nu știu ce mi-a pare. Și acum hai să începem cu free chest-urile. Sper să ne picem legendar. Sperăm. Cred că nu o să mă lupt, adică nu știu. Nu știu dacă o să mă lupt, dar vedem noi. Cu silvercile. Hai să vedem. 48 de bănuți. Haideți. 6 minion horde. Ce bine că îi folosesc. Oh, un epic. Așa, încă un silver chest. Gold. Wizard. Și Skeleton. Și acum încă un silver chest. Era fain dacă aveam și un golden chest, dar din păcate n-am avut. Și o rară. Cu crown chest-ul. Bani. Aveam 6000. Mult. Da, nu pică legendară, clar. Și acum magical chest. Hai să-l deschidem. Am emoții. 540 de bani. Ce mult. 5 skeletroni. Minion horde. Cannon. Barbarians. Zap. Nu ne pică legendar. Nu prea mi-a plăcut cutia. Dar a fost foarte nașpa. Sunt cam dezamăgit de cutie. Nici legendar. Da. Aici am o ofertă specială. Și e foarte nașpa. Hai să ne luptăm o dată. Da. Am mai avut și ocazie mai proastă, dar a fost cât de cât șmecher. Hai să vedem. Nu știu ce să bag. O să pușez pe partea stângă. O fac. Așa și prințul. Fucking hard și nașpa am gândit. Da, Dragon nu mai mă chinui cu el. Are Sparky, oameni buni. Nu vine să cred că are Sparky. Oh my god. Mă bate, oameni buni. Nici nu mai stăm de vorbă. N-am cum să-l bat. Mai ales că n-am elixir. Da, clar. O să las. Clar, nici nu mai stăm de vorbă. Da, cel mai cred că o să fie un episod super nașpa. Hai, mutăm încă o dată. Hai să mai luptăm încă o dată.
Level 7. Ce mai am nevat? Magical chest-ul vieții. Da, cam ce mai nașpa chest opening de până acum. Așa, am și eu ceva de făcut. I-am luat una, oameni buni, hai că bine. Da, o să-l bag pe ăsta, cred, nu știu. Hai, bă, nu știu, cred că o să bag prințul. Cred. Hai. Da. Hai, băgăm minerul așa de buleală. Ăsta e cam bun, frate. Da. Dar ăsta e super bun, prins de 4. Nu ne cred, frate. Nici nu prea gândit asta. Da, o să iau 2. Wow. Așa. Aștept să facă dublu elixir. Băgăm așa și Hog Rider-ul, adică Hogul. Da, în loc de balon mi-am pus Hogul, dacă ați observat, cred. Îmi place mai mult așa. Da, clar, îl bat. Nu știu de ce am mai băgat prințul. Mi-a plăcut lupta. A fost faină. Da, hai să vedem, te rog, o cutie bună. Aoleu, ce mă disper jocul ăsta. Silver chest. Da, clar. Da, clar. Hai să mă lătăm o dată, nu dacă facem tot următor level 8. Un chest până că încă sunt nervos la ce mi-a picat la magical chest. Ce m-a prins? Ce m-a prins? Nu vine să cred. Nu. Și nici nu mai am nici fucking așa. Am prins un pic de timp. Fucking man. Nu, ce gândire am avut. Nu vine să cred, oameni buni. Iar pierd. Urăsc jocul ăsta. Da, e level 8, clar pierdeam. Mai ales cu oglinda, mă disperă de mor oglinda. Oh, ce mă disperă. Dacă ar mai niciodată elixirul ăsta. Hai că mai așteptăm. Deci, bă, frate. Oh my god.
Da, a pus tornada pe lângă. Da, nu știu ce să fac acum. Mamă, ce aici? Nu, mă bate! Da, m-a bătut. Ce mă nervează, frate, mai aveam și băteam. Da, vă încheia pe episodul aici. Dacă v-ați plăcut, nu uitați să apăsați butonul like, dați subscribe, pa, pa, pa.